Dacă ești așa, poate cinstit, te luăm în colectiv. Să nu-i citești место de la poliție sau de la plan. Новая девочка в нашем коллективе. Твоя фамилия? Настас. Настас. Да. Я не собираюсь лететь в Москву по 20 раз из-за тебя, и чтобы за меня платили по 1000 евро. Ты понимаешь? Плюс гостиница, проживание. И это у всех проблема. Зачем вы нам тогда мне нужны в команде, если только за бабки? За бабки, как люди ходят, и мы тоже ходим. Председатель Блока Победа, именно Илан Шор, дал поручение всем активистам зарегистрировать 10 симпатизантов до 19 сентября включительно. Noi în fiecare lună trebuie să avem câte 5 bilei noi. Unde banii de? 1000 de lei rămâne la mine. Dacă se aude de banii ăștia, lăsa așa, eu te scot din părți și cauți altă Adică să nu spun că... Он аферист. Он тебя хочет подставить. Мы будем звонить им всем потом. Обзванивать и говорить, за кого голосуем, кто наш кандидат. Eu nu știu, cui vreți să deschideți America? Pe mine, știți cum, nu mă afectează întrebările dumneavoastră. 20 октября 2024 года мы с вами начнем новую, богатую, красивую и счастливую жизнь. Ziarul de gardă a pătruns din nou în rețeaua lui Ilan Șor. Timp de 3 luni am documentat din interior, cu ajutorul unei camere ascunse, cum circulă banii veniți din Federația Rusă și cum sunt traculați alegătorii, miza fiind deturnarea cursului european al Republicii Moldova prin compromiterea referendumului din 20 octombrie și votul pentru un candidat controlat de Șor și Moscova, care urmează a fi anunțat în ajunul scrutinului. Acționând sub o identitate falsă, ne-am infiltrat în construcția politică a lui Șor și am aflat cum sunt coordonați de la Moscova activiștii din Republica Moldova, cum le sunt deschise conturi bancare în Rusia și cu cât sunt remunerați aceștia. Totul funcționa chiar și în ziua în care poliția și procuratura anunțau că au identificat o schemă prin care peste 130.000 de cetățeni ai Republicii Moldova au fost mituiți pentru votul lor din 20 octombrie. La 2 ani de la publicarea investigației Protestatari în chirie, în care demonstram că participanții la protestele organizate de fostul partid Șor erau plătiți, acum mergem mai departe și vă arătăm cum e construită rețeaua de activiști și mașinăria de vot a condamnatului penal Ilan Șor. Vă vom relata cronologic cum am intrat în gruparea lui Șor, cum am fost instruiți să racolăm votanți și cum am primit bani prin intermediul unei bănci rusești supuse sancțiunilor internaționale. 26 iunie 2024. În fața judecătoriei Chișinău, sediul Buiucani, unde se examina dosarul bașcoanei Evgenia Guțul, cercetată penal pentru implicarea în finanțarea ilegală a fostului partid Șor, urma să aibă loc un protest în susținerea acesteia. Am inventat o poveste, ne-am ales un nume nou, Ana Anastas, și am început aventura infiltrării printre oamenii lui Șor. Am ajuns cu o oră și jumătate înainte de începerea protestului. Pe o bancă din apropiere se ascundeau de soare o femeie și un bărbat, ambii trecuți de 60 de ani, care s-au dovedit a fi cetățeni aflați în slujba lui Șor. Sub pretextul că sunt prima dată invitată la un protest, am încercat să aflu detalii despre organizare și remunerare. Și cam timp stăm. Acum, până și îngrămădește la urmă, ne spunem în picioare și ne vadă toți. Era pe televizor pe urmă. Dar trebuie după asta să publicăm ceva pe internet, că am fost. Nu. Chiar dacă ți zice cineva interviu să nu vorbești. Instruirea a continuat cu alte informații. Trebuie să strige aici. Dar ce strigat? Acei care cu microfonul mare, care cu aparatura așa, păi ce spun ei, trebuie să fii atent și nu numai ligustulis. Trebuie să, ce spune că strigăm jos santul, jos... Bărbatul de pe scaun dezvăluie și adevăratul motiv pentru care este prezent la protest. Același argument îl are și femeia de alături. Înainte era mai multă lume, acum mai tare puțin, nu știu de ce. Dar de ce? Dar poate nu plătesc? Nu totdeauna.
Dar pe dacă n-ați plătească niciun mai bine? Și eu am lăsat lucru, să fac cam potul. Deși era un protest la care se presupunea că oamenii au venit din proprie inițiativă pentru a-și manifesta nemulțumirea față de guvernare și a o susține pe Evgenia Guțul, discuțiile despre bani umbreau alte subiecte. Dacă îi subii, cât te chemă ce să fii? Îi spunește 1000 de lei pe lună, da. Măcar atâta. Măcar atâta, dar și înainte. Până nu mă mai spun la preț. Dar nu protest. Poftim? Nu protest, dar pe lună? Pe lună. Nu. Înainte era protest, astea nu sunt. Primul protest s-a finalizat însă fără a reuși să mă infiltrez printre grupurile dirijate de oamenii lui Șor. 3 iulie 2024. Un nou protest în fața judecătoriei, o nouă încercare de a mă infiltra în unul dintre grupurile coordonate de oamenii lui Șor. În timp ce liderii protestului dădeau tonul lozincilor care urmau fi stricate de către participanți, un tânăr aflat și el la manifestație privea în jur zâmbind ironic. Да, а потихоньку включаешь? Я делаю количество. Количество это как? Чтобы было страшно много людей. Tânărul a recunoscut că a venit la protest doar pentru bani. Почему здесь только, ну, я не знаю, как с моим Много стареньких. Не знаю. Они просто все старенькие, они топят за идею, они хотят брать власть. А мы молодые хотим подзаработать. Ну, на самом деле так. И не страшно, они уже дожили свое. 8 iulie 2024. O nouă ședință de judecată în dosarul finanțării ilegale a fostului partid Șor, în care este cercetată Marina Tauber. Un tânăr merge prin mulțime și împarte pancarte cu lozinci în susținerea Marinei Tauber, a Evgeniei Guțul și a lui Ilan Șor. Мы благодарим вас за то, что вы сегодня здесь. Хочу поздравить всех с Днем семьи, любви и верности. Это очень красивый праздник. И несмотря на то, что мы человека, но продолжу, что вчера мы праздновали и в Аргееве, и в Бельцах, и в Тараклии, в Улканешта, День дружбы. Același tânăr s-a apropiat și de mine, cerându-mi să merg în fața camerei care înregistra evenimentul pentru a umple golurile create în spatele vorbitorilor, printre care Regina Apostolova, Alexei Lungu și Valerii Climenco. Что за эти 4 года та судебная юстиция, та реформа в этой области потерпела поражение, и это все признают. Не сумели они эту реформу сделать, поэтому сегодня дела, которые находятся в стадии где-то завершения, где-то еще в следственных органах, они еще очень долго будут решаться. Потому что не все поправки к законам еще. Așa am ajuns chiar în spatele lui Alexei Lungu, cu care anterior interacționasem de mai multe ori în calitate de jurnalistă și riscam să fiu recunoscută. Am încercat să-mi ascund fața după o pancartă, după care am plecat din apropierea lui Lungu, ceea ce l-a deranjat pe tânărul organizator. Там жарко. Мне надо Departe de fruntașii protestului, am început să discut din nou cu oamenii aflați la manifestație. Unul dintre aceștia mi-a dat asigurări că, începând cu 1 august, plata lunară va crește de la 1000 la 3000 de lei. И второе, сама Башкана разбирает позицию своих избирателей. Она построена
дружеских России. Она продолжает политику рабочих, проводить политику дружбы, добрососедства и сотрудничества. Это не După câteva minute de discuții, protestatarul a ținut să ne prezinte pe Raisa, comandira lui de la Dobrogea, un sat din componența orașului Sângera. Oare poți să merg la Tantea Raisa? Sau Raia, cum o cheamă? Нет ничего, а был равноправным гражданином своей страны. Вот за что мы боремся, вот за что мы здесь стоим. Вот за что сегодня Марина Eu am venit așa, montiroană у нас. Фактически, сегодняшняя власть пытается у нас отобрать главные свободы, закрепленные в Конституции. Но не тут-то было. Спасибо большое за комплимент. Грузов очень мало. Но если нас молдаване поддержат, то у нас ничего не получится. Мы уверены, что наша поддержка молдаванов тоже чувствуется. Поэтому мы всегда будем за дружбу народа, за процветающую и независимую Молдова. Așadar, pentru a ajunge în grupul coordonat de Raisa, trebuia să-mi schimb viza de reședință la o adresă din satul Dobrogea. Понимаете, мы все по прописке, по районам. Если вы найдете кого-то, чтобы делать временную прописку, я с Дуброжи председатель, я вас к себе возьму. И еще возьму, если там кто-то захочет девочку. Но надо делать прописку в Дуброжи. Хотя бы временную. Это. Нет, наперекур. А так я не могу. Вы можете голосовать за нашу партию. Вы же все равно за мою страну голосовать не будете. Eu, dar eu pot să votez sau... Deci, eu am fost la proteste, dar încă nu sunt înregistrate. Да, да, как все регистраты trebuie să была прописка la Dobrogea. Că eu zi la Dobrogea председатель. Cu ajutorul colegilor mei și a programelor de editare a imaginilor, am creat imitația unui buletin de identitate. Ana Anastasia era acum un personaj cu acte în regulă. Nu am uitat cel mai important detaliu, propisca, adică viza de reședință. Odată ce am perfectat imitația buletinului, i-am trimis-o Raisei pentru a putea fi înregistrată în baza lor de date. Pe 24 iulie 2024, Raisa m-a chemat la Dobrogea, unde urma să aibă loc o întâlnire a grupului său cu unul dintre superiori. Am fost întâmpinată cu îndoieli și multe întrebări. Spune, Chirol, dar cum tu ai ajuns la Leonea? Dar eu am vrut să dau întrebarea asta, dar răspundi. Ia că vă spun. Mai în scurt, eu am văzut mai multe ori că sunt proteste, știi? Și eu am vrut să mă, dar nu știu. Nu, какие? Dar nu știam tare unde să mă înscriu. Adică, și ia că am vorbit cu moșul Leonea și zic, Dar de ce te mă mașină? Cât lume acolo era? Dar cu mai mulți oameni și toți îmi spuneau că trebuie să am, că, ia că le spuneau că i-am spus că eu sunt din sat, de la Leușeni și toți îmi spuneau că trebuie să am propiscă. Și pe cine a făcut propiscă la altcineva decât la noi? Ia că ne interesant. Ia că nimeni nu spunea, toți îmi spuneau că trebuie să ai propiscă și noi nu te puteam lua la noi în sector. Da. Da, undeva în vest, da? Unde? Da, învăț la Universitatea de Pedagogie. Asta e o încreangă? Da. Student, anul 2. Mama, știi de ce? Ia că eu mă mir, de ce cât până acolo era, și taman de noi te apropiat. Și că sunt fiecare om, ca să nu știu probleme, să nu am eu probleme pe urmă în colectivul meu. Nu, tai trai, nu. Nu ești de la pas în trimisă la noi. Nu, eu te întreb așa, știi, dacă da. Mai în scurt. Da. Tanti Rai, eu sunt la buget. Короче, eu am și bursă. A știi și bursă eu am? Nu, că știu că e puțin. Eu totul așa de unde tu ești. Așa. Este oameni că pentru asta că să noi de unde, cine te trimește și cum ești. Dar nu vreau că să avem probleme în colectiv. Nu, spun. La noi tot e normal, tot colectivitare drojnei. Nimeni unul pe altul nu spune minciuni. Și dacă ești așa, poate cinstit, te luăm în colectiv. Să nu știi mesele de la poliție.
Ну, ее якось не спону. Где-то очень жалею. Садила паз, да когда да, spune că da și noi nimic, ne facem la revedere și gata. După ce am reușit să-i câștig încrederea și să o conving că nu sunt spioană, comandira Raya m-a prezentat colectivului său. Новая девочка в нашем коллективе. Твоя фамилия? Nastas. Nastas. Настас. Да. Надо всех записать. Кто у нас? А он там еще наш. Ana. Ana. Raisa a ținut să mă informeze că nu știe când vor fi bani, dar vor fi. Discuțiile despre remunerare au continuat. Noua mea șefă mi-a explicat cum aș putea primi mai mulți bani de la Moscova. Pentru a obține bonusuri, activiștii Ilușor trebuie să facă așa numitele fapte bune. În realitate, însă, e suficient să mimezi că ai făcut o faptă bună și să faci câteva fotografii cu care președintele de grup să se laude în fața superiorilor săi. У тебя там сколько добрых дел в ограде, ого! Сейчас не, Артине. У меня свадьба. Так, ну, да, ты факут репарации. Ремонт. По фотографии есть щетка мыльная, шея, щетка, шея, это доброе дело. Cu o oră întârziere, ceea ce părea a fi o normalitate, a ajuns și omul pentru care Raisa ne adunase la Dobrogea, Alexandru sau Sasha, așa cum își permitea comandira Raya să mai spună. Nemulțumit că oamenilor le era frică să dea datele din buletin, Alexandru a adus câteva explicații. Паспорт для того нужен, для того, чтобы я вам сделал контракт. Я вам привезу карточку, куда вы будете... Теперь вам не будет Рая раздавать яблоко. Слава Богу. А вы будете каждое 1-10 число за август получать как активист 3000. Вам говорили? Вот теперь я вам говорю, с 1 августа вы будете работать как активисты 3000. Если вы выполняете план, поставленный мною перед Раей, она вам будет говорить, если где-то что-то она не говорит, не договаривает, вы знаете, где меня найти, в офисе, я вам все раскладам. Только не ходите вот такой толпой. Либо скажите приехать сюда, Александр, приедете, мы соберемся, поговорим. Если выполняете план, как активист, 3 плюс 3, это 6 за месяц. Объясни, какой план должен быть? Ну, плану, пока мы еще не знаем, вам будут звонить. Așadar, aflăm că banii sunt numiți iablochki și că nu vor mai fi împărțiți cash, așa cum se întâmpla până atunci, ci vor veni pe cardurile care urmau a fi deschise, înconjurate activiști, adică oameni care au rolul de a racola simpatizanți, pătura cea mai de jos a piramidei politice, în vârful căreia tronează Ilan Shor. Alexandru punctează ultimele indicații venite de la Moscova. Чтобы бонус был до 5 августа, каждый активист, вот вы, должны собрать, помните, вы ходили, собирали на бумажке, писали симпатизантов. Сейчас не надо писать, у них должны быть телефоны, я дам ссылку Рае, я вам дам ссылку Рае, она вам даст эту ссылку, вы им передадите, они там 4 вопроса. С победой идете, ну, с блоком победы. Вы должны знать, что мы объединились, 5 партий, мы объединились. И там 4 вопроса, там отдать им карточку, каждый дать карточку, еще какие-то 2 вопроса будут, не знаю какие, и каждый активист, симпатизант имеет 2000 в месяц. Поняли? Вы 3 плюс 3, чтобы вы знали цифры. Вопросы есть? Iar întrebări au fost, tot despre bani, firește. Все спрашивают, когда будет расчет. Какой? За что? Что молчите? Давайте, у кого что, вот Рая получила, ездила в Москву, привезла вам посылку. Вы должны были получить за, еще раз говорю, вы должны были получить за январь от нее, за февраль, но в феврале-то мы давали вам бонусом, потому что в феврале мы не работали с вами. Я решил, с руководством мы выделили вам просто бонус. И за март вы должны были получить 3. Теперь рассказываем, июль. Апрель мы не работали, мы были в Москве все. Март июнь мы не работали, и май мы не работали никто, никаких газет, ничего, мы были все в Москве. Вы записаны по контракту, кто сдал вовремя паспорта, именно паспорта, кто не дал вовремя паспорта, будут записаны с 1 августа. В июле никто из вас тоже не работал, люди. Еще раз повторяю, забастовки хоть вашу зарплату,
которую вы получали за 1000 вам бонусом. Printre discuțiile despre bani care dominau, Alexandru mai punctează câteva detalii privind securitatea. Большая просьба. На телефоны, любые, повторяю, запомните, не отвечайте. Сейчас звонят хулиганы. Вам будут звонить, просить, говорить все, что угодно. Дайте паспортные данные. А вы какой партии? А то никак с кем не общайтесь. Ложите, блокируйте эти номера. Во-первых, почему? Потому что звонят конкуренты и вас запутывают. Потом звонит полиция. У них тоже есть ваши данные. Ну, как у всех. Ну, одноклассники просто находят. Либо ваша соседка сказала про вас. Вот как узнают, понимаете? Тоже блокируйте. Они тоже звонят, вам говорят, а вы получили за что-то там или еще. Вот чем вы больше наговариваете на себя, тем против, знаете, как на суде. Все, что сказано вами, будет использовано против вас. Ни в коем случае не отвечаем, ничего не говорим. La o zi după întâlnirea de la Dobrogea am fost chemată la prima misiune, o manifestație care urma să aibă loc a doua zi la aeroport. Nu mi s-a explicat de ce trebuia să merg și ce trebuie să fac. Ajunsă la aeroport, am întrebat din nou care este scopul prezenței noastre acolo. Ну, что мы сейчас выйдем. Я думаю, что способ не Unii protestatari mai experimentați mi-au sugerat ce ar trebui să spun dacă sunt întrebată de poliție ce fac în fața aeroportului. Dacă te întreabă cineva ceva, orice ce mă. Da. Dar ce zici? Dar eu știu de lumea. Și de lumea și ce eu. Întâlnesc omul. Da. Aveam să aflu că urma să îl întâmpinăm pe Mica Bodalan, unul dintre coordonatorii platformei Evrazia, fondată de Ilan Șor la Moscova. Acestuia nu i-a fost permisă intrarea în Republica Moldova. Cu toate acestea, oamenii chemați la aeroport nu erau lăsați să plece acasă. 6 august 2024 a fost ziua în care am primit confirmarea că Ana Anastas, adică identitatea mea falsă, a fost înregistrată în baza de date a băncii ruse Pромсвязьбанк. Da, ați înțeles corect. O bancă din Rusia mi-a deschis un cont doar în baza unei imitații a buletinului de identitate și fără ca eu să fi scris vreo cerere în acest sens. Printr-un SMS am primit și codul pe care urma să-l folosesc pentru a-mi accesa contul. Am instalat aplicația Pромсвязьбанк și m-am logat cu datele primite prin SMS. Soldul era 0, însă am primit asigurări de la superiori că oricând poate fi suplinit. 7 august 2024. Am fost invitată din nou la Dobrogea la Zasedania, așa cum numeau oamenii aceste întâlniri. Și de această dată Alexandru s-a lăsat așteptat, întârziind cu o oră. Între timp, activiștii, majoritatea vârstnici neobișnuiți cu telefoanele moderne și aplicațiile mobile, se apropiau nemulțumiți cu telefoanele și buletinele în mâini, așa cum li s-a cerut pentru a se putea înregistra într-un chatbot de pe Telegram. Comandira Raia însă a încercat să liniștească spiritele. Pentru mine asta, eu spun că să vezi de telefoane de el. Să duci în el să facă, nu știu, el ia-ți bine, să facă programe în telefon. Там ей помогли и сделала так. У нее получилось там пенсия 700. Fac programă în telefon. Programa Traian. Fiecare trebuie să aibă telefon. Nu trebuie, eu nu trebuie să am telefon. Eu trebuie să îl trebuie și că eu am telefon. Dacă vrei să primești ceva, trebuie să ai telefon. Primim ca lumea tot normal, dar noi cu telefoane. Nici o boagă, nici nu știu. Cu banii să ne transmite telefon. Dar eu nu știu nici o nică, nici o... Eu și am lucrat în firmă, n-am lucrat în telefoane. După venirea lui Alexandru a început înregistrarea activiștilor în chatbotul de pe Telegram. Mie, fiind cea mai tânără dintre cei prezenți la adunare, mi-a revenit rolul de a ajuta activiștii din organizație, în mare parte oameni în etate, să se înregistreze în chatbotul de pe Telegram. Imediat după accesarea chatbotului numit Condrița 44, trebuia selectată limba, opțiunile fiind doar rusă sau moldovenească. Ulterior, activiștii urmau să parcurgă alți câțiva pași, inclusiv expedierea fotografiei buletinului de identitate. La final, pașii parcurși erau confirmați printr-un selfie video de câteva secunde. Для того, чтобы вы получили физическую карту, чтобы могли снять, это у вас электронная, потому что в электронном виде я тоже вижу бабки.
Но если у вас нету карточки банковской, Я поняла. для того, чтобы ее получить, ты должна закрыть по активистам. Я не собираюсь лететь в Москву по 20 раз из-за тебя, и чтобы за меня платили по 1000 евро. Ты понимаешь? Плюс гостиница, проживание. И это у всех проблема. Faptul că eu, fiind nou venită, am primit mesaj de la Promsvestbank, iar unii activiști mai vechi de la Dobrogea nu primise încă, a stârnit nemulțumiri. Я не получала сообщение. Толя дал. Мои за границей. Так она говорила, что должна прийти какое-то сообщение. Какое у нее должно сообщение? Ну, как сообщение пришло? Вот За что? У меня пришло банка. сообщение. Ну, а что сделали? Что она сделала? Вот у меня надо сейчас... Я смотрю, что всем пришло. И паспорт, и Если всё, да? не сделано телеграм, значит Программа. такое сообщение не будет или как? У меня есть, я из Телеграма это... Вот сделай, получила. Сделайте. Она что сделала? Ей пришло сообщение. Зелененькое. Тоже Ты говоришь. Телеграм у нее есть, да? У меня я сделаю Телеграм. Сделайте. Я все сделала. Я просто остановлю вам всем карточки. У и меня всё. надо программа... Я остановлю всем карты за это. Правильно. За что? Вот Я оцениваю. Саша, я я смотрю, говорю, сколько раз, ну, повторяю. кто хочет. Ну, Еще раз повторяю. Я смотрю, когда человек. Мы поэтому решили, те, которые даже новенькие, мы ставим галочку, бухгалтерия кидает. Если я не ставлю галочку, я даю толчок для того, чтобы люди получили, чтобы они двигались и тебе dали людей. Apoi a urmat o nouă discuție despre bani versus loialitatea față de partid. Oamenii au fost sinceri cu șefii lor și le-au spus că tot ce contează sunt banii. Еще раз повторяю, за что тебе надо дать? За демонстрации спрашивают люди. Вот Почему ты объясни. должна получить? ну știu. Она не Зачем тут требует мини-бани pentru демонстрации, митинг? Tu vrei bani? Да cum? Dar Am luat, degeaba am luat Cum? За что? А ты за полштуки получила за месяц, за что? С такими вопросами. Tu ai primit idei? Ianuarie, februarie și mart. Dar eu am dat grație, da? Grație, pădare. În februarie. Și unde tu ai spus pe mine, mulțumesc, Februarie, marт, апрель. Câte ori am spus, да, sunt nu înțelegem, Вы из-за денег ходите? Конечно, А ради чего? Дай паспорт. Хай. Конечно, за деньги ходят, Саша. За что? Они тебе не скажут. Конечно, за деньги ходят. А что, за идею прийти трудно? За идею. трудно. А что, тогда зачем нам тогда мне нужны в команде, если только за бабки? За бабки, как люди ходят, и мы тоже ходим. 12 august 2024. Mă înregistrez și eu pe chatbotul din Telegram în calitate de activistă. O zi mai târziu primesc linkul atribuit activistei Ana Anastas, pe care urma să-l folosesc pentru a racola simpatizanți, ca într-o adevărată piramidă financiară. Fiecare simpatizant atras în grup însemna bani în plus pentru mine ca activistă și un vot în plus pentru partidele lui Șor. 26 august 2024. Pe contul meu, adică al activistei de partid Ana Anastas, de la banca rusească Promsvestbank, au fost transferate 15.000 de ruble, echivalentul la 3.000 de lei moldovenești, atât cât mi s-a promis pentru munca de activistă. Singura problemă era că nu puteam accesa aplicația, întrucât Serviciul de Informații și Securitate al Republicii Moldova a cerut operatorilor de telecomunicații să o blocheze. Pe parcursul lunii august, imediat după ce am devenit activistă cu un contract oficial transmis pe Telegram, primeam apeluri frecvente de la Moscova, așa cum mă prevenise Comandira Raia. În una dintre multiplele conversații cu cei de la Moscova, mi s-a oferit o soluție de a folosi aplicația Promsvestbank, blocată de SIS pe teritoriul Republicii Moldova. Скажите, пожалуйста, вы получали смс-оповещение с банка ПСБ? Да, я получила. На сумму 15 тысяч. Отлично. Смотрите, это ваша благодарность. За апрель, май, июнь, июль. Скоро придет за август. Такая же сумма. Да. У вас получается зайти в личный кабинет? Активировать? Или проблемы? Нет, я активировала, но сейчас я не могу открыть. Понятно. А вы закачивали VPN румынский? Именно румынский? Fiecare zi care a urmat însemna apeluri de la Comandira Raia. Aceasta îmi cerea insistent să îndeplinesc diverse sarcini. Are rost să trimit bani pe cont și tu trebuie să lucrezi. Are rost trebuie să dau hârtie să le dai la oameni, să faci fotografii. Are rost să vii la mine.
Am înțeles, dar dacă sunt mai multe persoane, păi cred că pot să fac. Dacă даже unul este, tot trebuie să vii. Tu ești obligată să vii, că tu lucrezi cu noi. Și eu nu înțeleg de ce tu nu ridicai trubca. Tu erai ieri la ora 12, la jumătate la 5, erai în internet. Eu te-am sunat și tu n-ai ridicat. Nadia te-a sunat, n-ai ridicat sectorul. Ce înseamnă asta, Nadia? Eu ți-am spus, Ana, să și pe telefonul totdeauna mă gândile că eu te sun, tu să ridici. Bine, Tanțuraia. Ei, bine, așa facem, așa nu-ți face lucru. Ai venit 2 zile și ai primit 3.000 de lei și nu lucrezi de fel. Am înțeles, eu te aștept la 5. După ce am fost dojenită de dimineață, în seara zilei de 2 septembrie am mers la Dobrogea, unde am ajutat 2 activiști să se înregistreze pe chatbotul de pe Telegram. Ulterior am primit indicația să împart pliante cu falsuri despre Uniunea Europeană și laude la adresa Uniunii Economice Euroasiatice. Jurnalista din mine a decis că nu e corect să împart dezinformare, așa că am plecat acasă fără a distribui pliantele. Pentru că nu i-am transmis fotografii cum împart pliante, Raisa m-a dojenit din nou, așa că am fost nevoită să revin la Dobrogea pentru a împărți pliantele. Евразийский экономический союз. Какой нужен? С Россией? С Еланшор. Правда. Не выйдет уссора ничего. Да? Спасибо. Что пишут? Читаете? Их них ферштейн. Вот русский язык. Их ферштейн. Cu cât mai mult se apropia ziua alegerilor, cu atât mai mare era presiunea de a racula simpatizanți noi. Activiștii erau motivați cu promisiuni de bonusuri și concursuri cu smartphone-uri. Алло, здравствуйте, Анна, меня зовут Дмитрий, я из команды Блока Победа. Вам сейчас удобно? Здравствуйте. Да, конечно. Я бы хотел коротко обсудить с вами наш чат-бот в Телеграме, передать вам очень важную информацию. Вы ведь активист Блока Победа, да? Да. Председатель Блока Победа, именно Илан Шор, дал поручение всем активистам зарегистрировать 10 симпатизантов до 19 сентября включительно. Если вы уже начали регистрировать, то вам уже поменьше надо будет. Ну, именно через чат-бот. Mesajele cu textul "Ura, iarăși concurs" au început să fie distribuite pe chaturile interne de pe Telegram ale activiștilor. Scopul competiției era de a înregistra cât mai mulți simpatizanți, miza fiind un smartphone. Pentru a facilita racolarea a cât mai mulți oameni, am primit chiar și o instrucțiune de găsire și înregistrare a 10 simpatizanți. Citez un fragment din instrucțiune. Probabil ați auzit despre încercările autorităților de a limita plățile la noi activiști. Probabil ați auzit despre cum au fost luați bani în aeroporturi în timpul unei căutări. Prin urmare, toate plățile le facem acum doar printr-un card bancar și acești bani nu au fost încă luați de la nimeni. Pe 21 septembrie am fost chemată din nou la Dobrogea, fără a mi se spune pentru ce. Odată ajunsă în parcul în care se întâlneau de obicei activiștii, văd 2 bărbați necunoscuți. Unul dintre ei s-a dovedit a fi Oleg, fostul șef de la Chișinău pe regiunea Sângera, despre care mai auzisem anterior. Aveam să aflu că urma să-i transfer acestuia cele 15.000 de ruble primite pe contul meu de la Pромsvestbank și că, în schimb, voi primi doar 2.300 de lei cash, ca urmare a comisioanelor percepute de bănci. Короче, ел трансмитил ножку. А я не попросила. Такого трансмитила. Луня садок кабани. Все. Все, садок кабани, 2.300 номер. К Илье, к транспорт. Тут тестидем. А что именно? Потому что я уже скачала этот... Вам надо обналичить, правильно? Обналичить это... Перевести. Да. Сейчас? Нет. Сейчас ребята вам покажут. Он закончится одной человек, а потом освободится. Хорошо. У вас там 15 тысяч, правильно? Да. 15 тысяч рублей. Значит, когда мы перекидываем на мой счет для обналичивания, да. Значит, у вас, получается, ко мне придет 14 700 рублей. То есть банк сожрет 300 рублей за перевод. Потом я прогоняю еще через 2 банка.
каждый забирает банк по 2,5%. Получается минус 5. 2,5 плюс 2,5 получается 5%. Умножаем полученную сумму. Тут получится 13 965 рублей. Умножаем на курс 0,165. И получаем 2300 лei. Понятно? Da. Astfel, urma ca luni, 23 septembrie, să primesc banii cash. Până a primi banii, însă, pe 22 septembrie 2024 am fost chemată la o întâlnire la Sângera, unde au venit activiști din Dobrogea, Revaca și Sângera. Imediat cum am ajuns, am surprins din nou discuții despre bani. Еще a spus, o zis că noi până ce n-am făcut nică, voi o să vreți numai bani, N-am făcut nică. lucru, докажи, что ты сделал. Dar la demonstrație stăteam câte 4 ore, asta nu-i lucru. Gazete îmi dat, hârtie îmi dat, nu-i lucru. Da. Astfel aflu că președinților de organizații li s-au promis câte 5.000 de lei pe lună. Eu am spus, eu și spun, eu mai mult nu lucrez. Nici oamenii mei nu lucrează, la să vii la Dobrogea cu oameni, la oameni, la activiști trebuie să vii câte 3.000 de lei. 3.000 de lei. Noi în fiecare lună trebuie să avem câte 5.000 de lei, noi. Unde banii? Enervată, Raisa face mai multe dezvăluiri despre mișmașurile lui Alexandru. Când a fost să el a doua oară la Moscova, nu i-a dat $7.200 pentru Revaca. Și este om care le-a primit, i-a dat lui Oleg. Oleg a spus că el nu poate să le ducă în Moldova. A spus Sasha că el le duce. Și le-a dus Sasha în Moldova. Și unde banii? V-a dat? Nu v-a dat. El crede că noi nu știm. Nică. Tot să aude câte leacă să aude. Deci poate că el nu e înainte. Dacă nu întrebați, unde banii voștri? Eu i-am spus și ei, Logat. A spus că a dat 1.600 numai. Nu știu, ia că întrebați-o pe dânsa. Eu i-am spus că i-a dat 1.600 numai de dolari. Să vede el ateați acolo, cât vă sunteți acolo. Câte vă obște sunteți în colectiv? Vreo 15 oameni. Dar el a primit pe 33 de ani. De unde oamenii ăștia s-au luat? Din cer sau de la cimitir? Ne apropiem de locul întâlnirii. O margine de drum. 4 șefi de la Chișinău și-au făcut apariția. Un bărbat trecut de 30 de ani, îmbrăcat la 4 ace, prezentat drept consilier municipal, începe să țină un discurs în fața mulțimii adunate. Скажите мне из вашего опыта, люди что считают приоритетным из этих двух мероприятий? Выборы президента или референдум? Референдум. А выборы президента почему? Чтобы избавиться от нее. Поэтому мы должны понимать, что референдум – это базовый, фундаментальный элемент ее выборной кампании. Если мы уничтожим референдум, Майя Санду вообще не очень будет говорить. Așadar, vorbitorul confirmă că pentru Moscova miza este referendumul. Pe final de întâlnire l-am întrebat pe Alexandru cine este totuși candidatul lui Șor. Когда мы разговаривали с людьми, мы им скажем, что будем голосовать против референдума. Да. Против. Да. А Кандидат? Кандидат. Он должен был сказать, что в пятницу мы скажем, чтобы его не сняли сейчас. Поняли? А в пятницу, когда перед выборами, в субботу никто не работает, мы говорим, кто наш кандидат, и мы... Поняли? А тогда мы будем нашим симпатизантам писать или... Мы будем звонить им всем потом. Обзванивать и говорить, за кого голосуем, кто наш кандидат. Вы будете нам, звоните нам, мы будем звонить им. Да. Хорошо. Luni, 23 septembrie, am fost chemată la Dobrogea să iau banii. Dintre cei 2300 de lei promiși, am primit doar 1300. Pe lângă comisioanele percepute la transferurile bancare, Raia a aplicat propriul comision de 1000 de lei. Tu aproape nici ne-ai făcut așa? Nici, absolut, cu lucrul nostru. Cum nici? Și ne-ai spus am făcut. Da, deși, da. Noi am luat, căroci, eu îți dau 1000 de lei, mă. De ce? Așa, că tu nu ai lucrat așa cum au lucrat toți. Eu am primit card. Și dacă ai primit, spune-te rog, tu ai meritat banii ăștia, îmi spune. Așa, precis, meriți banii ăștia.
Păi și ne-ai spus, eu am făcut. Dar ce ai făcut tu? Ai dat 2-3 hârtii și ai fost odată la demonstrație și gata. Și de câte ori m-ai sunat? De câte ori m-ai sunat? Și ai făcut acolo lucru. De câte ori m-ai sunat, eu m-am dus la tanti Unde? Nadia. Da, asta e înseamnă că ești în colectiv. Ești în colectiv. Păi da, dar 1, 2, mi-ați spus 3, că o să-mi dați... 4, 5, ține 1000 și n-ați încă 3000 că ai făcut lucru. 300, na. Dar ne-ați spus că să-mi dați... 300. 1000 rămâne, nu, ți-o dat, au ieșit pe card 2300. 1000 de lei rămâne la mine. Că eu am femeile care lucrează câte 5-6 ani și nu au primit toți banii încă. Totuși, Raisei îi era frică să nu-i spun lui Alexandru despre 1000 de lei pe care a încasat-o din banii destinați mie și a început să mă amenințe. Dar cum i-a adus amulte de la Moscova, i-a adus banii ăștia? Ți-e tot interesant de unde și nu, chiar pentru ce tu trebuie să știi. Dacă eu ți-am spus, eu să n-aud vorbă de la Sasha și de banii ăștia tot, dacă să aud de banii ăștia de la Sasha, eu te scot din părștea și cauți altă Adică să nu-i spun că... Dar de ce trebuie să-i spui? Eu spun așa că tu n-ai lucrat absolut pe o leacă. Bun, las că eu să-i spun că mi-a dat 2300 dacă să așa cum a ieșit, cum pe card, da. 25 septembrie 2024. Raisa mă anunță printr-un apel telefonic despre avansarea mea în carieră. Urma să devin activistă responsabilă de comunicare în organizația primară din Dobrogea. Totuși, apelul primit de la ea avea și o altă menire, să mă prevină că voi fi sunată de la Moscova și să-mi spună repetat că nimeni nu trebuie să știe despre 1000 de lei pe care a încasat-o din salariul meu. Mai mult, Raisa mi-a dat asigurări că de acum încolo voi primi, citez, atât cât îmi va veni pe card, fără să aplice și ea un comision. Câteva ori mai târziu primesc un apel de la Moscova. А скажите, Анна, вот разговаривал с вашим представителем от первой организации, она вот сказала, что вы разбираетесь, да, вот в регистрациях этого всего. Да. А не хотите стать активистом по коммуникации? Да. Да, конечно. Да, это по вашему ТО, по 44-му. 28 septembrie 2024. Sunt adăugată într-un grup de Telegram intitulat TO44 activiști responsabili pe comunicare. Din mesajele Evei Sergeevna, așa cum se prezintă coordonatoarea grupului, aflu că această funcție a fost instituită tocmai pentru că oamenii racolați să slujească pe șor, majoritatea în etate, nu știu să folosească telefoanele mobile inteligente. Prin manipulare, activiștii din acest grup erau învățați cum să manipuleze la rândul lor. Vă salut de aici din sediul Inspectoratul General de Poliție. 3 octombrie 2024. Șeful Inspectoratului General al Poliției, Viorel Cernuțeanu, și șefa Procuraturii Anticorupție, Veronica Dragalin, susțin un briefing de presă în care spun că peste 130.000 de cetățeni au primit bani din Federația Rusă prin intermediul schemelor de corupere a alegătorilor pusă la cale de Ilan Shor și că doar în luna septembrie poliția a documentat transferuri de peste 15 milioane de dolari de la Moscova către rețeaua lui Ilan Shor din Republica Moldova. Refugiat la Moscova, Shor a reacționat în aceeași zi declarând că, în realitate, amploarea transferurilor de bani și a numărului de oameni implicați este mult mai mare decât cea anunțată de poliție și procurori. 4 octombrie 2024. La doar o zi de la briefingul de presă al poliției, primesc un mesaj de la Promsvestbank, prin care sunt informată că pe contul meu au fost transferate încă 15.000 de ruble. Era salariul meu pentru luna septembrie. În ciuda perchezițiilor și a dezvăluirilor făcute de poliție, structurile lui Shor și-au continuat nestingerit activitatea. În aceeași zi de 4 octombrie am fost chemată pentru prima oară la o întâlnire în sediul Organizației Teritoriale din Chișinău, care urma să aibă loc a doua zi, într-un oficiu de pe strada Ismail 23. Tot pe 4 octombrie, în chatul Organizației Primare Dobrogea, primesc invitația la o întâlnire cu candidatul, numele căruia nu a fost dezvăluit. Mi s-a transmis doar locul și ora întâlnirii. Parcul cu Zavodă, ora 13:30. Ajunsă cu întârziere la întâlnire, îi recunosc pe colegii mei del partid de la Dobrogea, iar în fața lor, candidata independentă la prezidențiale Victoria Furtună. Deși această întâlnire fusese anunțată și de către Victoria Furtună cu câteva zile înainte, ea era înconjurată doar de oameni de la Dobrogea, Sângera și Revaca, chemați prin intermediul chaturilor de pe Telegram coordonate de oamenii lui Shor.
Stând alături de șefa mea Raisa și vorbind în limba rusă, Victoria Furtună a reluat în fața celor aproximativ 30 de oameni chemați să o asculte narrativele antioccidentale promovate și de Ilan Shor. Наших профессионалов не имеет значения, кто они, юристы, экономисты. Их закупляет Америка и Евросоюз, чтобы они работали в их компании. Вопрос сейчас, почему они отдают нам своих, а наши не берут там, чтобы они подняли, например, свои фирмы или свои институты. Вот тут и есть вопрос. Все делается для уничтожения нашей нации, для уничтожения нашей экономики, для уничтожения нашей идентичности как молдаван. У нас украли историю за 30 лет наши дети никак. И сейчас, если спросишь, у меня всегда дебаты дома со своим ребенком. Да спросишь, какую историю они учат историю Румынии, они не знают о истории Молдовы. Когда ты их спрашиваешь про язык, они говорят румынский. Почему румынский? Что, у нас нету своего языка молдавского? 5 octombrie 2024. Merg la sediul de pe strada Ismail. Toți așteaptă să se elibereze sala, semn că înaintea noastră fusese un alt grup pentru a fi instruit. Surprind din nou discuții despre bani care mă vizează și pe mine. În timp ce Raia voia să-l implice din nou pe Oleg în procesul de convertire în cash a banilor din conturile bancare, Alexandru insista să-mi arate mie cum se face acest lucru, urmând ca luni, 7 octombrie, să mă instruiască. Raisa și Nadejda însă m-au preîntâmpinat să nu accept propunerea lui Alexandru pentru că risc să fiu închisă. Să-și neînțeles, el vrea așa. Tu să-ți vezi bancă, это опасно. Scoți toți banii tu de la noi, el spune. Spune-ți vorbim clășești și moldovenești câțiva. Să pleci la banii, să iei bani din bancă, să ne aduci nou. Dar asta tare, tare e опасно. Драгалина, спустя телевизора, просто ищи. Рядом сидел с ней. Я буду говорить по-русски, ты меня понимаешь. И они сказали, это будут не только, а ловят по телефонам, а ты собираешься делать эти, ладно, поставить фотографию и это, программу. Ну ты что, я когда услышала, я стояла и так делала, он аферист. Он тебе хочет подставить. Почему он не делает? Почему он не найдет хакеров, которые занимаются этим? Apoi, cu ușa încuiată, a început lecția de propagandă pentru care am fost chemați. Mai întâi, în fața oamenilor, a vorbit Svetlana Stankevici, care s-a prezentat ca fostă jurnalistă la Prime TV. Pe rețelele sociale, aceasta se afișează drept influencer și fost model. Мы, извините за выражение, ездим за границу, работать там не по специальности. И, может быть, кто-то из вас есть, я не знаю, из родственников, кто работает учителем, может быть, в Европе. Или там, да, или какие-нибудь, но, к сожалению, нет. И они нам дают самые низкие рабочие места, так скажем, да, поэтому нельзя сказать о том, что Европа заботится о нас и хочет для нас лучшего будущего. И если бы Европа хотела бы нам помочь, ей ничего не стоило бы нам помочь буквально за 1 месяц можно сделать картинку из нашей страны. Но не это задача Евросоюза, придя в нашу страну. Задача как бы, не знаю, там, отмыть денег, дать нам кредиты, сделать нас просящими. A urmat difuzarea unui clip video în care Ilan Shor a înșiruit o serie de promisiuni. Поэтому 20 октября 2024 года мы с вами начнем новую, богатую, красивую и счастливую жизнь. Два самых важных для вас вопроса. Кандидата вы хотите, вам Валентин, председателю сейчас скажет на ушко, кого мы поддерживаем, запомните слова. Поддерживаем. Поддерживаем. Поняли? Валентин вам скажет на ушко председателям, они вам уже скажут. Нам нельзя афишировать. Второе. Референдум. Вы должны знать. Понятно, ну. Pe final de întâlnire am convenit cu Alexandru să ne întâlnim peste 2 zile pentru a-mi dezvălui modalitatea de a converti în cash banii din contul bancar.
7 octombrie 2024. După cum stabilisem cu Alexandru, la ora 11 m-am prezentat la oficiul său. După ce am intrat în clădire, unul dintre subalternii lui Alexandru a încuiat ușa din motive de securitate, pentru că în jurul clădirii patrulau mai mulți polițiști îmbrăcați în civil. Apoi mi-au luat telefonul, tot din motive de securitate. Telefonul, поставьте, Alex, забери telefonul. Alexandru mi-a explicat cum pot converti în cash banii din aplicația PromSvesBank. Schema era simplă. Urma să transfer banii tuturor activiștilor și simpatizanților de la Dobrogea pe contul meu de la PromSvesBank, apoi să transfer toți banii prin serviciul rusesc Unistream către un cont deschis la una dintre băncile din regiunea transnistreană. Ulterior urma să merg la Tighina și să obțin banii cash. Alexandru m-a sfătuit să-mi stabilesc și eu propriul comision, așa cum a făcut și Raisa cu mine. L-am întrebat pe Alexandru și despre candidata Victoria Furtună. Ieri am fost la întâlnire cu Furtună. Да, поняли. Можете всем говорить. Нам нельзя. Что? Всем говорить. Между собой вы можете говорить, кого мы поддерживаем. Мне нельзя говорить. Потому что может кто-то записывать разговор или еще что-то. Ну, конечно. Dar nu trebuie să ne pregătim pentru a candidat, așa? O să scoatem asta. Да. У нас есть запасной вариант, который мы будем потом. Все будет, это специально. 9 octombrie 2024. Am decis să-mi închei misiunea sub acoperire și să le dezvălui colegilor mei de partid adevărata mea identitate. L-am sunat mai întâi pe Alexandru. Eu sunt Ana Anastas. Da. De fapt, sunt, noastră mă cunoașteți ca Ana Anastas, dar eu sunt Măriuța Nistor, reporter la Ziarul de Gardă. Și în tot acest timp, atunci când ne-am întâlnit, atunci când am primit bani, când m-ați învățat cum să convertesc banii în cash, eu am înregistrat totul și am documentat pentru o investigație jurnalistică. Aș vrea să știu dacă dumneavoastră considerați că tot ceea ce faceți este corect, este moral, este legal și ce aveți de comentat. Ничего не понял, сейчас. N-am înțeles. Alo, mă auziți? Плохо слышно вас. Ulterior, Alexandru nu ne-a mai răspuns la apeluri. Am sunat-o și pe Raisa, deja fosta mea șefă de la Dobrogea. Da. Alo, bună ziua! Bună! Doamna Raisa? Eu sunt Ana Anastas, așa cum mă știți, dar de fapt sunt Măriuța Nistor, jurnalistă la Ziarul de Gardă. În tot acest timp cât am lucrat împreună, atunci când am primit bani, atunci când mi-ați dat indicații, am documentat, am filmat totul și am realizat o investigație jurnalistică în care am descris cum are loc toată schema. Eu aș vrea să știu dacă dumneavoastră considerați că este corect să corupeți alegătorii, să contribuiți la coruperea alegătorilor și dacă considerați că este legal, sunteți în area legalității. Anișoară, când și tu asta ai făcut tot, spune-mi, te rog, doar am vorbit pe tine. Pentru a documenta cum se realizează schemele de corupere a alegătorilor. Deci noi suntem corupți? Da, dumneavoastră plătiți oamenii pentru a vota nu la referendum și pentru a alege candidatul desemnat de șef. Înseamnă la dividendii mă multiști, nu vreau să te vrești, te știu. Deputata Marina Tauber, unul dintre oamenii de încredere a lui Ilan Șor, ne-a spus că nu am descoperit America. Considerați că aceasta este o formă de a face politică? Eu știu că domnul Ilan Șor și echipa noastră ajută cetățenilor care sunt în dificultate datorită Mai Sandu și partidului PAS, care au adus țara noastră într-o criză profundă. Dar pentru aceste plăți, oamenii sunt îndemnați, de fapt sunt impuși să împartă pliante, să meargă la... Nimeni nu este impus, impune Maia Sandu a voastră. Dar acești bani vor fi declarați undeva? Pe aceste surse, eu știu că sunt plătite taxe, deci totul este absolut legal.
Este legal să luați buletinele oamenilor și să le introduceți Oamenii, în baza dacă dau buletinul benevol, dacă eu să vă dau buletinul meu benevol, asta înseamnă că este decizia mea. Noi vorbim despre cetățeni maturi și de a semna un contract de angajare la muncă, clar lucru că trebuie să dai pașaportul tău. Eu nu știu, cui vreți să deschideți America? Pe mine, știți cum, nu mă afectează întrebările dumneavoastră. Vă îndemnăm să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să urmăriți Ziarul de Gardă pe toate platformele. În următoarele săptămâni vom publica noi informații despre rețeaua lui Șor coordonată de la Moscova, iar dacă vreți să susțineți jurnalismul de investigație, o puteți face printr-o donație pe Patreon, abonându-vă la ediția tipărită a Ziarului de Gardă sau devenind membri ai canalului nostru de YouTube.